De ce sunt atât de multe cărți? Aceasta este biblioteca, templul învățăturii. Aici poți afla răspunsurile la orice întrebare. Vreau să învăț, vreau să cunosc lumea. Atunci urmează-mă. Aici se află tot ce vrei să știi. Dar de ce oamenii uneori sunt atât de răi și câteodată atât de buni? Păi, oamenii sunt diferiți. Ei au sentimente diverse. A iubi este însăși legea vieții. Iubirea e un sărut furat, un zâmbet inocent, o îmbrățișare pătimașă și un suflet smuls din piept. Violența este una dintre expresiile suferinței interioare. Ea, în loc să repare, îl cufundă mai tare pe om în suferință și amărăște viața. Prietenia este egalitate armonioasă. Pentru a o păstra, nu este nevoie decât de caritate reciprocă. Și ce e clădirea aceea mare și veche de pe faleză? Acela este Cazinoul. Este una dintre cele mai reprezentative simboluri ale orașului, fiind construit în anul 1909. Acolo se desfășurau baluri cu mult fas, spectacole de muzică și dans, precum și jocuri de noroc. Și ce altceva ai mai vrea să știi? Aș mai vrea să aflu ce este locul acela cu multe bărci și macarale. Locul unde ai văzut macarale și multe bărci este șantierul naval Constanța. Este unul dintre cele mai mari șantiere de construcții și reparații de nave din Lucrurile Europa. sunt mai clare. Mulțumesc că m-ați ajutat să descoper lumea. Oricând te poți întoarce la bibliotecă. Acum totul are sens.